Salutare la toți, Pluto aici. Astăzi o să testăm un joc destul de bun, numit Gospodar's Tales Demo. Jocul este unul nou lansat, făcut de un român și cred că o să vă placă. O să jucăm jumătate din el. De ce doar jumătate? Pentru că e lung jocul. Durează o oră, durează mult să-l jucăm. Așa că să îi dăm drum. Dăm joc nou și dăm mai departe. Mai departe însemnând ce înseamnă. Mai departe înseamnă să începem jocul, să ne jucăm, nu? Asta înseamnă. Bun. Aprindem becul, deschidem ochii și mergem la dormitor. Ce e asta? O tălpăcaragie ale pe perete. Bun. Asta ce e? Tablouri de-astea erau pe vremuri. Asta cred că sunt eu, nu? Ion la moara cu noroc. Ion. A, vaza asta se spart. Ok, oprim radio-ul. S-a răcit mămăliga. S-a răcit mămăliga. Ce s-a răcit? Păcat. Ce o pinci avem. O pinci. Aici? Da, și data trecută am ieșit tot în față. Deci hai să ieșim în față. Să nu ne mai ocolim o grămadă. Roșii. 2 lei bucata. Cine vinde roșii cu 2 lei bucata? Mă e spurcată. Nu. Dă-l pe ăsta aici. Ok. Să vedem. Nu mai știu ce, deci... Cred că e într-o zonă atrăgătoare, nu? Presupun și eu. Ce cauți, băi, Ioane, la ora asta umbli noaptea așa de nebun? Ilie! Treci în casă, firea al dracu, treci în casă, n-auzi ce dracu faci. Tu, te în casă, Ilie. Da. Păi, Ioane! Ce face, bă, ăsta? Nu mai știe. Ai grijă și eu pe la ea? Da, auzi? Ai știu de ce să nu și o bere? Ai, nu te dragule, sărac. Nu ați rămas la o înțelegere sau... Deci vă uitați ce este aici, domnule. Nicule! Băi, Ioane, ce faci aici când ieșai de la Vasile din curte de acolo? Ce avea Ioane la el în casă? Noaptea umbli pe uliți pânsat. Nenicule, știi eu ce faci noaptea pe uliți. Firea al dracu, Nenicule, bă, cu ulița ta cu tot. Noaptea dorm la mine în casă. Uite miliția. Nino. Ah, ok, obiectiv actualizat. Uite la casa. Asta era marele bancă. Lampă de veche cu lumânare direct. Ce lanternă e asta? Lanternă de-asta era până 98. Nici 98. Se inventaseră baterii. Ține. Auzi, maică, al cui ești tu? Hai? Al cui ești? Al cui ești? Tu ești, Ioane. Ce controlă, maică, la ora asta Și tu ce faci la ora asta? Auzi și zici Tanileana aici. Mai bine sărac și casa în pași.
decât bogat. Zici că nici nu prea are față. Băi, Ioane, ascultă-mă. Cât îi știu eu pe tine. Întorci capul la averea al vasălii. Lasă-l în pace. E muncitor. Bărbat cum să cadă. Bun. Lanterna, întuneric. Aici, Marta. Gigi. Acum nu mai e Digi după vijolia asta de zăpadă. E Gigi. Din Digi e Gigi. Ce casă are? De ce mi-a axat să echipă? Măcar să închidem ușa. Ce-ți să stea? Dai. Ce-i smele lui Vasile? Bă. Ce se întâmplă? Mă duc tot înainte. Așa o trebuie să... Văleleu. Hai. Până ajungem noi la final, nu uitați să dați un like și un subscribe. M-ar ajuta acolo, avem 14 abonați sau 15 câte am văzut. Și na, ne ajută. Da, cu mouse, în tastatură. Din greșeală. Asta e ușa finală. Ce ușa are? De ce mă uit în spate? De ce nu închid ușa? Gata, am închis-o. Ok. De ce sânge peste tot și de ce sunt niște topoare înfipte prin ușițe și pe peste tot? Poate ea... stai că s-a spart becul. Ea nu mai are bec. Valeleu. Ce trebuie să fac? Am ajuns prea repede. Hai să-i dăm tab. Investigează. Investighez. Na. E și pe aici. Și pe peste tot e. Uite, și pe aici, și pe aici. Și pe în masă, și pe peste tot. Pe jos. A apărut un... Să nu sară vreunul acum să dea în mine. Că sar pe el așa direct. Îl trag pe ăla din masă și dau așa. Bam. Imaginați-vă că vedeți o imagine cu unul care dă cu un pumn. În fine. Da, se pare că nu mai trecem mai departe. Trăsesc. Tab. Ce-a băi taică? Ulu, s-a făcut roșu. Îl iau. Ce fac cu el? Nu, taică, nu. Lampa aia plutește. Nu mai da. Tab. Tanti Elena stă așa. Du-te să verifici. Să vezi acum. Te-am văzut. Și eu te-am văzut. Erai la stradă. Păi cum adică? Ulu. Chidem ochii. Da. Rămânem aici. Și continuăm videoclipul viitor. Vă pup și ne vedem. Nu uitați acolo de like și subscribe. Subscribe-ul ăla important, dacă nu, măcar 100 de like-uri. Fiind primul videoclip de gaming, 100 de like-uri. Vă rog acolo mult. Mulțumesc de vizionare.